Ați
Și voi
tendă, locul de vânare peste loc va să spargă. Avem spizmânzarea de la Dumnezeu ca să dreaptă, ca să ne arată de mână din daima țelului. Că ațeană suspirăm cu Iesul trup, de Domnul slăbiștem, cu casa noastră ațea de țel, care simt iar aflați în discuți și nu voi. Că noi, care him, putem da este, suspirăm ananghia de ațea că nu vrem să sputem stranirea noastră, masa miștem cu ațeale. Pe supră, că ațeații cu moarte, sibă înghețâți de bană. Eu ațel, ți-tea și este Dumnezeu, care ne dea de anaua câparea a Duhului. Simu axe, câta tot una, să știm că mânăm cu trupul, him alargul de Domnul, him năm pe piste, nu pe videare, avem piste simii și vrem mai bine să țin de trup și zvânăm la Domnul. Te-ațeana măsim că fu ca zvânăm în trup, fu ca zbudzim de el, simt după chefea lui, că noi toți lipsease simt dimitea stolului și de judecatul al Hristos. Iziliația se activăsișe și-a Domnului tău, aleluia, aleluia, aleluia. Mângâiereță să ascultăm Sfântul Vanghelie, Irimia tuturor. Doamne, miluia-mă! De Sfântul Vanghelie de la Luca, activă seare. Mârirea ți-ia, Doamne, mârirea ți-ia. Sloma mină-te, Tuchirul ațel intră Iisus tu Capernaum, cu zmichiarul a unui sutaș care el mult știut inițiat, trânzea ta smoară, și care avzând de Iisus petrecur la el, ușile a ideilor și-l îl zină să-l vindecă pe pusnicheala lui. Și fiindcă la Iisus îl pălcăseră și s-încricară și înțăseră axiaste, să-i fața este că are duvrare poporul nostru și el adră sinagogă și Iisus îi ducea la ei și nu
ca ne